Slăvit să fie Domnul! Doamne Dumnezeul nostru prea puternic și înțelept, sfânt ești, bun și plin de milă, blând și minunat și drept. Ce ușor de aflat ești, Doamne, totuși cât ești de ascuns! Ce ușor de a te pătrunde, totuși cât de nepătruns! Tu ești totul pretutindene și ești nicăieri nimic. Poți fi necuprins de mare, poți fi infinit de mic. Ce înțelept le-ai rânduit Tu, Doamne, toate în univers. Orice clipă și-are o slujbă, orice umbră și-are un mers. Tu porți soare, lună, stele, auroră și amurg. Toate în Tine și-au izvorul, toate către Tine curg. Tu începutul tuturora, Tu al tuturor sfârșit, cât de minunat și tainic toate le-ai orânduit. Tu te ascunzi de mulți, ce în lume înțelepți se cred și mari, dar te lași aflat de vameși, de păstori și de pescari. Neînțeles rămâi adesea pentru a lumii învățați, dar la cei smeriți și sinceri, cât de limpede te arați, cât de limpede-ți văd fața cei ce-au cugetul curat, care fără viclenie cred adânc și adevărat. Pentru cei ce văd, ești totul, și într-un munte, și într-un spic, dar ești nicăieri nimica pentru cei ce văd nimic. Pentru cei înguști la suflet, care nu ai rău aleg, nepetrunzi rămâi de-a pururi, necrezând ei nu înțeleg. Dar ce simplu te descoper, când smeriți în rugășed cei neprefăcuți, ce în inim nu te ispitesc, ci cred. Pentru cei cu minți înguste, Doamne, ești de necuprins. Pentru cei înalți și mândri, ești înalt de neatins. Dar atât de mic ești, Doamne, și atât de apropiat, pentru cel ce te primește într-un cuget nestricat. Tu ești veșnicia întreagă, Tu ești ceasul trecător, bucuria ce se naște din durerile ce mor. Nevăzutul plin de taine și văzutul arătat, viitorul care crește din trecutul îngropat, mângâierea ce înflorește din suspinul ce a apus și nădejdea ce rămâne când iluzia s-a dus. Viitorul și trecutul strânse în veșnicul prezent, Tu ești veșnica mișcare, neclintitul permanent. Tu ești tot ce pot cuprinde și ești tot ce nu mai pot. Dar iubirea, simt-o, Doamne, că ești mai presus de tot. Când oricâte mii de chipuri te arăți spre noi lucrând, peste tot îți strălucește dragostea în primul rând. O, strălucitorul centru al iubirii, Tu ne-ai dat tot ce-și vrea al nostru suflet și-și dorește necurmat. Golul nostru, lipsa noastră, slăbiciunile din noi, fără de legile pedeapsa și a urmărilor și voi, de mustrări, de chin, de luptă, de torturi, de veci și plâns, cota unică durere, toate Tu le-ai strâns. Cota unică osândă răul tot ne-a ispășit. Marea noastră datorie către Tine Tu ai plătit. Cerul fericit în urma primului păcat închis, omenirii renoite prin credință l-ai deschis. Și la starea fericită ce-o perdusem prin păcat,
din adânca prăbușirii până la cer ne-a înălțat, curățându-ne prin sânge și înfiindu-ne prin har totul. Ah, iubire, totul e dumnezeiescu-ți dar. În genunchi cu umilință, Doamne, fața Ta slăvim. Nu vom fi nici când în stare cât am vrea să-ți mulțumim. Nu putem recunoștința să o simțim, că-ți datorăm nici în rugă, nici în lacrimi, cum am vrea să-ți o arătăm. Dăruiește-ne puterea de a învinge orice rău, chipul sufletului nostru schimbă-l după chipul Tău. Dă-ne feței strălucirea cugetului luminos, Duhului încredințarea viitorului frumos, inimii neprihănirea sfințitoarelor dorinți, gândurilor limpezimea înțeleptei năzuinți. Dă-ne dragostei căldura ce dă rod oricărui pas și credinței frumusețea unui neschimbat rămas și curajul lui tăria totdeauna de neînfrânt și nădejde în biruință un mereu mai nou avânt și vieți întregi înălțarea necurmat spre fața Ta până o vei uni cu Tine cum a fost când nu era. Amin.